A. Ajutorul meu vine de la Domnul, care a făcut cerurile și pământul. Psalmul 121:2. B. Bucurați-vă întotdeauna în Domnul. Filipeni 4:4. Cânt Domnului, căci m-a izbăvit. Exodul 15:2. D. Domnul este păstorul meu. Nu voi duce lipsă de nimic. Psalmul 23:1. Eu te voi învăța calea pe care trebuie să o urmezi. Psalmul 32:8. P. Fiți buni unii cu alții, miloși. Efeseni 4:32. G. Gustați și vedeți ce bun este Domnul. Psalmul 34:8. H. Hai să ne bucurăm și să ne veselim în el. Psalmul 118:24. I. Iubiți-vă unii pe alții, cum v-am iubit eu. Ioan 15:12. L. Isus este bucuria mea. Inspirat din Filipeni 4:4. L. Lăudați pe Domnul, căci este bun. Psalmul 106:1. M. Mă bucur în Domnul și mă veselesc în Dumnezeul mântuirii mele. Habacuc 3:18. N. Nu te teme, căci eu te ajut. Isaia 41:13. O. Ochii Domnului sunt peste cei ce nădăjduiesc în El. Psalmul 33:18. Pacea lui Hristos să stăpânească în inimile voastre. Coloseni 3:15. R. Rugați-vă neîncetat. 1 Tesaloniceni 5:17. S. Slăviți pe Domnul din toată inima. Psalmul 111:1. T. Teme-te de Domnul și abate-te de la rău. Proverbe 3:7. Umblă în lumină, cum El însuși este în lumină.
1 Ioan 1:7. Gata? V. Veniți la mine, toți cei trudiți și împovărați. Matei 11:28. Z. Zidește în mine o inimă curată, Dumnezeule. Pune în mine un duh nou și statornic. Psalmul 51:10.